astăzi vom face, astăzi vom face clătite. Prima oară am pus un ou, ce la zahăr vanilat? Da, zahăr vanilat și acum lapte. Asta, lapte, da. Și am mixili. Ia stați așa să vedeți. Ia stați așa. Așa arată. Acolo și Andra filmează. Așa. Așa, bam. Ok, trebuie să amestecăm aici, așa că revenim după ce punem următorul ingredient. Acum punem făina, dar dă să pun făinuță, stai să... Nu, bine, atunci eu amestec. Nu, toarnă tu. Eu amestec. Am zis, să nu facă cucuroașe. Păi nu trebuie să fac logică. Îmi spui tu că... Ba, pune și tu mai mult. Da, pe nu. Să știți cum pune un praf. Bă, gata, stai deocamdată, stai. Ignorați fața mea. Ia, stai așa ca să pun. Deci eu îi pun făina aici. Deci eu amestec super bine, cu talent, da? Azi ia bine? Stai, bă, să amestec. Ție cum îți plac? Cum vrei să le fac? Americane sau... Americane. Fac și normale. Bine, hai, fac și. Așa. Hai să revenim până amestec eu. Așa, acum am pus și acum eu amestec. Și o să punem praf de copt. Vreau să-i putem pe... Așa, deci ca idee. Amestec aici. Arată-le compoziția la oameni. Mamă! Deci n-au gustat din aluat. N-am gustat, am mirosit, uite. Bă, miroase, nu vorbesc serios. Miroase, să vezi ce fain miroase. Nu, vorbesc serios, miroase. Nu, eu știu cum miroase, dar o să miroase și mai frumos, pentru că n-am. Da, hai, Oprește salut. Oprește, doamne. Da, oprit tu. Acum o să punem praful de copt. Sper să mai caldă, că mai devreme a căzut asta. Pune tu. Stai să îl desfacem și noi. Facem găurica un pic mai... Okay. Până face ea gaură. Gata. Nu tot. Eu zic că e destul. Acum o să amestecăm. Așa, am adăugat praful de sare. Da, un praf de sare. Un praf de sare, așa. Și acum esența. Poți să dai. Hai să-i filmează aici. Poți să pun eu. Bă, stai. Bun, și după aia tai și puteți să amesteci. Atât e. Cam de ajuns. Uite, nu? Mie îmi place cu mai multă. Acum amestec eu. Cred că mai trebuie făină. Ia, varsă puțin făina. Eu o să filmez. Dacă poți. Atât. Și după asta amesteca și selin. Stai. Hai, amestecăm. Așa, revenim când e totul amestecat, totul e și frumos. Așa, e cam totul amestecat. Selin, ce? Eu nu. Ce? Stai. Pe cât expiră? În 2026. Nu, E tare beton. e beton. Pune mâna acolo. Nu chiar beton, dar e tare. O să mai amestecăm. Pune mâna acolo, pune mâna. Nu, e o poliță. Nu și chiar beton, dar e cam tare. Păi trebuie amestecat, bă, Selin. Și amestec acolo. A stat un frig, da. Așa, Selin amestecăm clătite, Selin vrea să amestecăm... Așa, cream că ai pornit. Când ai pornit? Deci Selin mi-a mâncat de nutea și zicea, e tare ca piatra, așa că trebuie să amestecăm. Nu, că am luat de pe margine puțin. Da, pantaci. Așa, bun. Asta nutelișca, asta e a mea. Bă, eu n-am mâncat atâta. Și ce faci, bă? Bă, de pe lingură tu bagi în gură și după... Ba, nu lua atâta, nu lua atâta. Nu, serios, nu mai avea Nutella. Bă, nu mai avea Nutella. Așa, eu zic că e ok pentru porția mea. Ia? Și eu vreau. Nu. Vedem. Ți-nu-ți dau. E nutelișca mea. Eu am dat bani. Am dat o avere. N-ați văzut nimic, da? Iar ai mâncat abat. Ți-i mâncă și-a luat și Nutella. Bă, dar tu-ți bagi joc. Bun, eu zic că e gata. Haideți să ne ducem la Aragaz. Hai, bă, să-i ne oprește asta. Ce faci? Mai mergem la Aragaz. Așa, suntem aici la... Mamă, se vede cana cu ulei.
Așa, asta te mai cea la Ok, asta deci cu... luăm nebunia asta. O să trebuia să vă spui și pe mine în sus. Trebuie să filmez, că nu se vede. Deci aici, uitați, filmează Sandra, deci o să trească să amestecăm, să... Mai trebuie să punem ceva? Nu. Tot. După trebuie să băgăm asta, adică să luăm puțin, să punem aici și așa și așa. Dar Așa, bun. Deci avem revenim după ce punem acolo. Ba nu. Bă, Ce filmează bă? tot. Bine, hai. Bă, dar are un gunoi, dar... Dar eu n-am băgat, vezi că nu-i de la mine gunoiul ăla. Păi cine a mai băgat? Dar eu n-aveam nimic, jur. Nu aveam nimic, nu, vorbesc serios. Te-am întrebat. Am ceva? N-am. Ai văzut? Așa. Sperăm să nu mai fie... Ce satisfăcător e să faci așa. Ce e satisfăcută. Așa. Deci, ca idee, nu vă luați după noi, da? Nu. Bă, dar oare ne lasă YouTube-ul? Nu știu. În fine, revenim după ce aprindem asta, așa. Acum am revenit, deci, da. Stați că eu mai amestec aici foarte puțin. Și punem, prima clătită știu eu, din câte știu, se pune puțin ulei. Scuzați-mă, așa. Acum punem ulei, pentru că da, se pune ulei, că se lipește dacă nu pui ulei. Nu neapărat, eu la a doua clătită nu mai pun. Eu de obicei așa. Asta prima, hai să o facem mai pe România, nu mai facem America. Bine, hai prima. Prima doar. Să vedeți aici, o să sfâre, deci eu mă dau mai o parte. Sfârâie. Deocamdată nu, că nu s-a... Bam. Nu se Iese American. Cred că prima. Ba? Nu se N-ai pus tu cât trebuie. Cred că am pus cam mult ulei. Da, aia zic și eu. Și ai pus prea puțină din aia. Prima clătită nu o să iasă fie bună bine. niciodată. Uitați cum iese, Dar frate. oricum, lăsați așa, că nu poate fi așa de rău. Nu poate. Dar totuși e un fel de... Haideți să iau... Da, mă rog, stați. Iau Așa, deci avem aici așa. Andreea, cât timp iau o lopețică, eu mai fac așa aici, mai amestec, da? Da, bine și frumos. Iată ce fain arată aluatul, fraților. De data asta nu mai gătim noi din pământ, cum făceam eu pe TikTok. What? Și gătim, da, și gătim în viața reală, deci uitați, m-am bunătate, frate, uitați ce Eu bună. chiar mă priceam prăjitura, adică îi fac de mică, bă, eu de la 4 ani. Vreți? Ia. Bă, lasă, bă. Le-am dat și lor, mă, poate voiau că le era pe... Deja să începe să se facă, acum trebuie să întoarcem, adică Andreu să întoarcă, că eu nu mă pricep. Nu. Eu pot să o întorc cu tigaia, dar mică, odată mi-a picat pe picior și m-am ars. Oh! Naș. Ați auzit ce a zis? Vai bine. Cel mai naș. Păi dacă ai pantaloni ca mine, nu. Na. Dar totuși nu. Ok, Nu zic că e încerca. foarte... Pasta nu o să o mâncăm, pasta o arunc. De ce? Îmi pare rău. Nu-i bună, tu vezi că tu le conține. A, adevărat, da. Nu, eu arunc direct. Da, nu-i bună. Se îmi deschide coșul, că îmi pare rău, doamnelor și Acum ne pare rău că aruncăm la gunoi. O să ziceți că, bă, frate, nu putem să aruncăm, dar ce vreți să facem dacă am pus prea mult ulei? Nu mai pui. Nu mai pui. Atâta. Bă, muri. O fac americană. Da, hai, fă americană. Asta o fac americană. Așa, stați așa. Aici Andra pune și eu, uitați cum se frumos. aude. Mamă, ce Wow, frumos asta aude. este bine, da. Atât. Dar știi ceva? Ce? Faci? Mickey Mouse. Da, Facem mă. clătită Mickey Mouse, da? Dar știi că există din alea speciale care faci clătite? Din alea dar eu de topping. cu ce am. Eu ți-am zis că există și gen, cu ăla faci... Păi uitați-mă că iese, dar ce nu iese ei? Perfect, gata. Gata. Atât foarte rău. Mamă, dar asta e cea mai reușită. Da, dar poți să mănânc eu? Nu. E un parțin. Îți fac și ții. Nu. Uitați. Deci că arată bine. Trebuie să așteptăm. Bă, deci uitați și voi, acum vedeam și noi. Uitați o leacă cât e urte afară. Deci Dacă că se e de ia plouă. din nou curentul, la noi în oraș, fiind orașul mic, se ia foarte Repede. Se ia curentul peste tot, foarte repede. Dar noi nu avem inundații, ceea ce e bine, că n-am E la foarte... munte. Da, am pățit. Am mai pățit cu De două inundații, dar nu chiar, dar nu dădea rău. Nu. În fine, deci da, așa arată în orășelul nostru. Revenim după ce scoatem clătita de pe foc. Care de aici face Andra? Bă, ea efectiv bătea în geam, ia. Stați așa că este vecinul! Bă, este vecinul! Ce bă? Bă, frate, acum a revenit, bă, a venit vecinul la ușă și ne-a întrebat
ne-a întrebat ce facem și am zis că facem clătite. Și a zis, păi de ce bateți? Păi, dar nu batem, domne. În fine, da, voi ați văzut așa, hai, că Andra nu mai are spațiu, s-a închis videoclipul ăla de câteva minute. Da, deci uitați, nu mai are spațiu. Ok, da, revenim după ce scoatem asta de pe foc. A întors aici clătita Andra. Hai să vedem dacă e ok. Ia, e ok, ok. Cum pui bă mâna pe aia? E, Nu frige? nu. Sincer. Bă, sincer, Mi-e frică că îmi sare ăla. Pocnește. nu frige. Nu, bă, dar nu apăsa. Bă, se gândești, turtește clătita. Dar n-am turtit, bă! ho. Hai, știi ce? Hai că o să fiu bună și îți dau ție clătita. De ce cu arzi? Nu, Ba, că tu nu. mi-o dai cu arzi. Nu. Nu vine. Bă, deci nu știți ce a făcut. A prins ăsta, a prins focul pe tigaie. Deci nu, să nu faceți asta în viața voastră. Da, copiilor, dacă se uită copiii la noi, vă rugăm să nu faceți acest lucru. Deci nu. Că am luat foc tigaie. Nu, deci nu, era să ia foc tigaia, deci nu, vă rog frumos, nu faceți așa ceva. Hai, deci, serios, copiilor, puteți să dați foc la casă sau altele mai grele, deci nu. Andra a terminat și prima clătită este gata, asta e a mea. Da, bă, dar Dar stai așa, nu o mănânc nu acum, mânca. știu, dar vreau să, totuși... Zic că, Stai. deci, Ce frige! Vreau să iau o guriță din asta. deci O așteptăm un pic ca o să să... facem schema cu Facem... aruncatul. Să vă arăt, dar trebuie să stau mai... Eu stau la 3 km de tine, așa o să stau. Da, guys? Haide Ați că... auzit bine? Haideți prima oară să pun acum. Ce frumos e. Hai că așteptăm. Deci am dat greș și la a doua clătită, că nu s-a făcut ca lumea. Hai să vă arăt aici pe Andrei. Vezi, ține așa, că să nu-ți pice pe picior. A mers, bă! Nu se învârte! Așa, gata. Yeah! A reușit. Nu încercați asta acasă, copii. Hai, pa. Revenind după ce scoatem aia. Doamne, ce bună e asta. Așa, deci eu mi-am făcut prima clătită, așa arată. E cu Nutella. Că, da, e cea mai bună cu Nutella. Niște apă minerală pentru că nu mai mănânc americane. Schimbare de plan pentru mine. Pentru mine, cel puțin. Acum le fac normale, gen, nu știu cum face cam Ia. toată lumea. Ok, revenim după ce facem toate clătitele. Bă! Hai și văd ce face Andra. Bă, poate mă arăți. Păi am luat din borcanul cu Nutella, uitați Nu. un pic, dar nu V-am văd arătat. asta. Am luat o bucățică din clătita cealaltă, că am mai făcut una, v-am așa. Și am mâncat. Așteptăm până să fac toate. Am așa arată clătitele, adică clătita, așa, hai pa.